Salut și bun venit la un nou episod de Farming Simulator 19 pe barbă neagră în fiecare zi de la ora 19. Hai să ducem tractorul în bază. Am terminat de recoltat soia. Am terminat pe tot terenul, am folosit Corseplay să termin tot terenul de recoltat și acum trebuie să semănăm ceva aici. Și bineînțeles că vom semăna grâu, pentru că asta trebuie să ducem la găini. Și acum că tot vorbeam de găini, la găini am făcut o schimbare și anume am luat maximul pe care grajdul mi l-a permis, adică 500 de găini. Le-am luat pe toate, am dat niște bănișori, după cum bine vedeți, nu mai avem decât 42.000 de euro, pentru că am mai cumpărat ceva. Am mai cumpărat ceva ce m-a secat de bani. Ia să închidem noi ăsta circuitul, vedeți, am făcut circuit aici de a descărca singurel și a duce la siloz. Și eu mi-am făcut circuitul aici. Imediat o să vă spun și care a fost treaba și de ce nu prea a mers. Pentru că eu am folosit un hambar tip mod care suportă toate tipurile de cereale. Și, bă, știi ce? Ia să decuplăm. O să-l strâng pe ăsta. Îl destrângem pe ăsta. Îl decuplăm și luăm pe spate. Ca și remorcă. Așa, și eu descărcam la hambar, știi? Hambarul fiind multi-fruit, puii mei. Mod, da? Și am văzut că Corseplay-ul trece la hambar, dar nu descarcă. Și se întorcea pe teren cu remorca plină. Zic, bro, what? Și așa am fost nevoit să cumpăr un siloz din joc. Un siloz care nu suportă decât majoritatea cerealelor. Doar că m-a costat foarte mult și din cauza asta nici nu prea mai am bani. Nu mai am decât 42.000 de euro, dar măcar știu că am un siloz bines pe treaba lui frumușelus. Și de acum încolo putem să facem și noi agricultură un picus mai automată. După atâtea serii de Farming Simulator, bineînțeles, cu semănatul, fertilizatul și recoltatul, ne-am cam săturat. Așa că încerc să automatizez cât mai mult procesul ăsta pentru a nu plictisi, pentru că am făcut-o de atât de multe ori. Și în timp ce se întâmplă lucrurile astea, să noi să facem altceva. Evident că e Farming Simulator, adică trebuie să farminguim, nu? Adică trebuie să farmăm, trebuie să semănăm și recoltăm, că practic asta stă la baza jocului. Și mai ales pentru început, că trebuie să faci chestia asta pentru bănișori. Și dacă automatizăm cu toată treaba asta, zic eu că păstrăm lucrurile mai interesante. Mi-am tras și niște steaguri noi, barbă neagră, coale așa, făcute custom. Ia uite-le, au și sunet și merg, ceea ce mă încântă, merg în bătaia vântului. Și ăsta este noul siloz adaus la ferma noastră și plănuiesc să mai pun pe lângă el și câteva extensii de siloz, doar că mă constă foarte mult, așa că o să mai aștept om pe coț. Nu o să mă hazardez deocamdată. O să fiu răbdător până când mai fac niște bănișori. Așa, acum o să mergem. Și v-am citit comentariile din episodul de ieri, unde v-am întrebat, hei, cum vreți să încărcăm de obicei paleții pe remorcă? Să folosim un mod care încarcă manual? Să folosim Manitou sau un mod care încarcă manual, dar manual semi-automat, că încărcăm cu mâna, după cum bine vedeți iconița asta în mijlocul ecranului, și cu asta putem să ridicăm tot. V-am spus, este un pic irealistic, dar totodată o să economisim timp și majoritatea dintre voi ați ales să jucăm cu modul ăsta și să ridicăm manuelus tot ce avem noi nevoie pe sus și să mai folosim Manitou, care ne ia prea mult timp. Mulți dintre voi au spus și simplu, bă, eu vreau progres, așa că nu mai folosim Manitou. A fost și care au ales Manitou, ce-i drept? Dar majoritatea pot spune că nu au ales monitor, așa că vă respect decizia și o să încărcăm cu mâna, adică un picus mai repede. Bă, eu nu mai vreau asta, vreau să-l opresc, nu știu de ce mai merge, o să-l închid și pe ăsta, descărcăm. Asta este silozul pe care l-am cumpărat, care nu merge cu Corseplay-ul. N-am idee de ce nu merge asta cu Corseplay-ul, habar nu am. Dar nu merge, nu merge cu Corseplay-ul, asta este. Și până o să-l folosesc probabil în continuare, pe ăsta o să-l folosesc în continuare, chiar dacă l-am pe ăsta mare. Pentru că în ăla mai pui diverse lucruri, nu contează ce, la el intră absolut ori și ce. Acum, nu știu ce să fac eu cu Manitou, pentru că l-am cumpărat și acum ar trebui să-l vând înapoi, din moment ce eu nu o să-l mai folosesc, așa că l-am pe sus și l-aruncăm. N-avem ce să facem cu el acum.
Asta este modul de care vă spuneam. Nu știu, puțin ciudat să-i zic manual, pentru că e un pic mai rapid decât... Mă înțelegi ce vreau să zic? Eu zic manual din cauza că folosesc mâna în el. E ciudățel. Recunosc că e ciudățel. Și vii cu alea așa frumos. Ia uite, fii atent. Punem astea aici. Pac. Așa. Nici nu trebuie să le punem pe toate, frățiorul meu. Hai să le punem pe astea lângă. Uite aici. Așa. Eu cred că cutiile astea ar trebui și în realitate să poți să le iei cu mâna. Poate chiar nu de unul singur, dar sigur ajutat de încă o persoană ai putea să le muți. Nu cred că sunt chiar atât de grele. Și poți să le stăcuiesc una peste cealaltă. Ia stai un pic să vedem. Oh, da! Ce tare! Păi dacă merge treaba asta putem să facem așa, boss. Păi da, eu pot să fac o schelă cu astea. That is a bueno! That is bueno! După cum bine vedem, avem primul nostru palet făcut deja. 2400 de litri și e făcut 100%. Asta înseamnă 2 tone și jumătate aproape. Acum, putem să luăm pe ăsta de aici. Putem să luăm pe sus. Vezi, ăsta este avantajul modului ăstuia manual. Pentru că pot să fiu mult mai flexibil și pot să aleg ce pale să iau. Așa cum Manitou trebuia să vin, să-i dau pe ea la o parte. O grămadă, o nebuneală. Așa, bă, tată, mă, și după aia venim cu ăsta. Fii atent. Putem să-l aruncăm direct. Hoap! Nu, l-am aruncat prea departe. Ok, s-a și îndreptat. Și pe aia venim, îl punem așa frumoșelus. Dai să punem jos. Hop. Și hop. Ai văzut-o pe asta? Și putem să punem și Kinga dacă vrem, na. O să pun Kinga după ce mai pun unul și în partea cealaltă și cred că e de jos. Și noi acum putem să mergem să-l vindem pe ăsta, știi? Așa, Manitou, ca să-mi iau maximul de bani pe el, știi ce? O să-l setez să se ducă singur la magazin și-l vindem după aia. Cum a ajuns el la magazin, l-am și vândut. O să folosesc autodrive-ul pentru treaba asta și o să selectez aici shop frumușel. Îl duc mai aproape un picuț de rută. Știu că ruta e la strada principală aici. Deși eu cred că o să trebuiască să... Da, uite, vezi, asta e o problemuță. Hai să vă spun de ce cred eu care e o problemuță acum. Uite problemuța care este. Practic el face conexiune cu linia principală, cu ruta principală prin silozul ăsta și din cauza asta nu poate să mai meargă mai departe. Da, o să trebuiască să facem schimbări la rute, pentru că mai am rute care trec, de fapt ruta principală trece direct prin siloz și silozul e în drum. Sau, da, o să trebuiască să refacem sau să facem niște modificări. Nu cred că ar trebui să facem reruta, că dacă ar trebui să facem reruta, o să fie nașpa. O să fie carnașpețică treaba. Bun, o să lăsăm aici singurelus să se ducă, n-avem treabă și noi acum o să ne ducem în John și cu Deer. Bun, direcție semănătoare pentru că ne trebuie grâu. La găini eu mai am mâncare? 170 de kilograme. Ok, nu o să ne ajungă, nu o să ne ajungă deloc, o să rămânem fără mâncare la găini până când o să crească cultura, dar n-avem ce să facem. Nu avem ce să facem. Nu mai avem fertilizator, iar semințele sunt la și jumătate. Așa că, hai să ne băgăm aici pe fertilizator prima dată. Așa, tute. Băgăm și semințe, mergem, punem la semănat frumos, barabing, barabong. Și după aia ne încurcăm și cu altele. Gata, bun. Semințe în partea asta. Am un mod special, imediat vi-l arăt. Că mă gândeam, bă, zic, bă, ce fac eu cu ăstea, înțelegi? Ce fac eu cu toți paleții ăștia? Unde îi pun? Unde pot să-i pun? Și o să vă arăt unde îi pun, pentru că am găsit un loc pentru ei, doar că trebuie să văd exact cât costă modul. Dar imediat trebuie să dau aici niște treabă pe John Deere. Suntem totuși și noi matinali, dimineața este întoi, așa că trebuie să profit de chestia asta și să pun tractorul la muncă. Îmi ia cam o zi și jumătate, două, ca să-mi crească cultura, sunt pe fast. Și chiar și așa nu mi-ajunge o singură zi până să crească cultura. Îmi trebuie cam două. Așa că vreau să profit de treaba asta. Bun, avem soia selectat. O să selectăm înnește grâu pentru astea. Avem food, wheat și barley. Ok, deci grâu și ors. Cum țineam și-o minte. Acum, eu m-am gândit, zic, bă, cum să facem niște bănișori rapizi așa, știi? Nu avem cum. Să ne înțelegem. Dar acum pot să fac eu niște cultură mai rapid așa un picuț. În primul rând o să ne uităm să vedem ce presuri avem la soia. Pentru că eu am niște soia. Să-i dăm aici pe automat. De ce mă trei la...
De ce mă cruz controlul ăla la 3? What the fuck? Hai să vedem întâi ce preț avem la soia. Pentru că eu am niște soia. Am mai exact 66 de tone. Nu, mai am mult. Am 80 de tone de soia, pentru că mai am 20 de tone în hambarul celălalt. Bun, și în momentul de față soia cel mai bine se vinde cu 1877. Nu știu dacă o să depășească 1877. E un preț chiar foarte, foarte bun. Ce ai, boss, de-ai luat-o pe aici? Dar eu la ce m-am gândit? M-am gândit că poate facem un împrumut și cumpărăm un teren, îl recoltăm, luăm de pe el și pe-ar vindem. I don't know. Poți să mai prind și eu telefon? Știi, aveam aici de studio și chestii. Când stai în garsonieră e nasol, pentru că fiecare are câte jumătate de cameră, dar lumina nu știe și lumina ricoșează din toți pereții, știi? Și da, asta este toată situația. În legătură cu recolta, continuăm cu recolta. Avem aici grâulețul. Ok, o punem pe asta și am și uitat de ea. Acile, bossule. Bă, da, trebuie să-i facă stoia service-ul. Din câte am văzut eu un service aici, mă costă un picuț. Mi se pare că la miscellaneous e. Square Bell Barn, nu, dar e mișto, ăla trebuie să-l iau. Avem un server pe aici. Vehicle Workshop, pe ăsta îl căutam eu, 55.000 de euro. Da, e o leacă cam scump pentru ce-mi permit eu acum. Adică nimic, asta vreau să spun, spune. Bun, hai să vedem cât putem să împrumutăm noi maxim. Că eu, de fapt, la asta mă gândeam. Eu deja am împrumutat foarte mulți bani. Mă duc oare pe milion? Păi dacă mă duc pe milion, e bine. Aoleu, dar să vezi după aia când trebuie să-i dau înapoi. 332.000. În regulă, 332.000. Bun. Ce teren putem să facem noi cu treaba asta? 28-ul? Avem ce avem pe 28? Stai să văd. Corn, nu? Da, porumbe pe 28. Aici avem soia. Mă, grâu, frate. 11 grâu. Stai așa, cât costă asta? Da, doamne, să... Wow, 611. Holy shit, ce sărac mă simt. Ok. Damn. Prea mult pentru ce-mi permit eu. Absolut prea mult. 5? Doar asta mai e cu grâu. Restul nici măcar nu sunt plantate. Da! 5 ni l-am fi permis, doar că trebuie să mai facem rost de 100.000. Nu, 150.000. No, e mult prea mult. 150.000. Am putea să-i facem eventual din soia? Ia, hai să vedem. Stai așa. Ăsta aproape a ajuns. Ok, e bine. E bine, fii atent. Hai că suntem pe lucru aici. Îl vând pe ăsta. Vindem soia. Cumpărăm terenul ăla. Recoltăm grâul. Da. Complicată treaba, boarosane, complic. Aici ce avem? Barley. Pe 12, dar 12 e mare mâncea ca sufletul tău, Edita, mai. 23, portocaliu e oat. Nu mă place. Aici avem potatoes. Băi, e nasoală, mă, fraților, treaba. E nasoală. Putem să ne băgăm pe 27 la soia. Da, 27 lei scum, mă rog, bobiții. 390. Hai, da, viețuca mea. E prea scump, mă, nene, mă, e prea scump. Cum poate să fie atât de scump? 500 și ceva. Ăla ar fi fost foarte fain, știi? Da. Eu, în momentul ăsta, și pierd bănișor pentru că am câteva lucruri închiriate, știi, și din cauza asta. Bun, îi dăm un repair să luăm maxim, îi dăm sell, 32.000. Nu l-am folosit foarte mult, așa că și-a păstrat cât de cât valoarea. Acum avem 364.000 de euros. Ok, hai să sărim și noi în Merțan. Și să luăm remorca, că n-am ce să fac. Mă duc cu remorcuța asta micuțică așa. Trebuie să fac câteva drumuri, ce-i drept. Câteva drumuri o să trebuiască să le fac. Sau, ia stai să vedem noi așa o lecușă. Poate automatizăm treaba. Dacă mă înțelegi. Și așa testăm și modul ăsta, cu care nu mă pricep extraordinar. Aici am două drăceli de astea. Ia stai să le punem noi pe undeva pe astea. Punem B-ul. Așa, pe partea cealaltă. Ce avem noi aici? Semințe. Perfect. Bun, și le punem pe dreapta. O să le punem și pe ăsta tot aici sus pe undeva. Uite cole. Pac! Ala a fost! Ai văzut-o pe asta? Bun, hai să acoperim aici. O să merg să încarc cu soia. Nu știu că trebuie soia. Știi ce? Sunt în disperare acum, în momentul de față, de bani, așa că o să iau cam toată soia pe care o să o nimeresc ever posibilă.
și o vindem pe asta. Soia 29 de tone. Ok, ok. That works with me, man. That works with me. Așa, și unde se vindea cel mai bine? La Mary's Farm, parcă. Avem soia aici, 1877 de euros. Ok, Mary's Farm. Ia să vedem. Mary's Farm. Mary's Farm e aici jos. Deci am putea face o rută până aici jos. Ai văzut-o pe asta? Nu știu cum să mă folosesc de ruta principală pe care Alina a făcut-o. Deși ea nu mai e bună pentru că eu am pus un hambar în mijlocul ei. Nu. Știți ce voi face? Voi face o rută a mea. Pur și simplu. Mergem să vindem o de-asta. Și automatizăm toată treaba și așa mai învățăm un pic și programiorul făcând, da? Avem așa, fiți atenți, deliver, change mode, păi deliver aș vrea eu. Păi nu vreau nimic aici, sawmill, gas, forest, nu vreau nimic. Hai să vedem cum facem. Prima dată dăm edit, dăm deliver, astea le selectăm noi și avem recu-colea. Dar cum mă cuplez eu? Tot aș fi vrut să mă folosesc de asta principal. Uite, vezi, chestia asta eu n-am mai făcut-o până acum. Ia stai să lăsăm noi remorca aici un picuț. Îți tare curios dacă... Deci, dacă eu, de exemplu, bag acum. Deci nu vreau nimic de genul ăsta. Unload. Dar nu vreau ăsta. Dar cum fac... Hai să vedem, open Roots Manager, root 1, am și root aici, în regulă, edit target, ok, ce mai avem aici, unload combine nu mă interesează, și dacă dăm aici neighbor point, select neighbor point, hai să mergem jos să vedem dacă reușesc să fac chestia asta. Dacă nu vindem noi manual și chestii, doar că vreau să pun pe picioare un pic cu treaba asta. Știu să fac o rută de duș și întors, atât. De altceva nu mă întrebați, habar n-am altceva. Duș și întors mă descurc, doar că Alin, după cum bine vedeți, a făcut niște rute pe aici de duș și întors. Și eu vreau să mă cuplez de ele și să le extind un picuț. Să nu mai trească să mai fac și eu încă unele, pentru că nu prea e ok să ai atât de multe, să ai mai ales două paralele, deci nu e în regulă, știi? Uite, știu, Alina a făcut cu intersecții, cu nebunel, da, asta e, aoleu, mult peste ce pot eu să fac. Mult, mult. Aici, stai așa să vedem. Ba da, mă, uite, a făcut și la punctul de vânzare încoace. Dar eu chiar aș vrea să se ducă să vândă la Mary's Farm. Manure Trader e cu alb, Mary's Farm e cu galben. În regulă. Bă, să mă duc bine, mă, deci avem prima... Pe stânga, cu olea. În regulă. În regulă. Hai să mai venim o dată, eventual. Acum văd și eu cum se face, habar n-am. Așa, o să vină așa frumos, el fii atent. Mamă, ce dreptele a făcut Alina aici. Mi-e un pic rușine, sincer, să-i stric toată munca. Bine, na. Hai să vedem. Select neighbor point. Pac, nu, altul. Pac. Deci eu sunt selectat cu roșu de ăsta. Și dacă îi dăm rec în continuare, am continuată. Du-te, bă. Du-te, bă, că a mers. Du-te, bă. Cât de tare. Fii atent, mergem ușor aici să nu sărim, că ăsta e, are obiceiul să sară. Ăsta e. Nu, ăsta încarcă. Stai un pic. Și o luăm un pic la stânga și ăla e. Ăla ar trebui să fie. Un pic așa, fii atent. Și ducem aici, bă, și ăsta e punctul de vânzare, nu? Asta ar trebui să fie. Ok, bun, o să vindem aici. Mamă, dacă ar merge treaba asta din prima, cât de fericit ar fi, oh my god. Ar fi berea. Ar fi belelea. Așa. Bă, hai că luăm. O, tati, da bine, mă, 407. Perfect, bosuleanu. Păi da, o să ne permitem pe aia, scump, pe fii tu atent. No, pe unde ies eu acum? Stai un pic acu' iacu. Asta e cu durere mare, fii atent. O luăm așa. Luăm un pic în dreapta, după aia în stânga.
Fii atent, așa, aici facem tot așa ca cu tirul. Hop, hop. Easy bridge, easy. Ala a fost, fii atent, fii atent, fii atent, fii atent, fii atent. Mamă, dar cum le închid? Nu știu să închid ăsta, gap-ul. Fii atent, poate mai apare aici. Unload combine record. Nu știu cum să le închid. Neighbor point, connect, toggle connection between, da! Asta vreau. Da. Da. Nu merge, fii atent. Neighbor point, select neighbor point. Poate trebuie să mă duc mai în față. Gata. Și asta avem unload record. Fuck. S-a unit automat, mă? Nu, boss, nu s-a unit automat, fii atent. Fii atent că mai am astea aici. Mai am astea neunite, fii tu atent aici. Deci, hai să le unim. Avem așa. E foarte mică. Deci, ferestruța asta ce vedeți voi aici, eu mă chinui foarte mult să văd ce scrie acolo. Delete waypoint, nu vreau așa ceva. Poate vreau asta. Și cu asta. Atât, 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 atât. Hop! Ha! A mers! Oh my god. Ok, și dacă vreau, de exemplu, să-l șterg pe ăla, hop. Bun, e bine și așa. Îl mut pe cel... No, no, no. Pe ăsta, pe ăsta, pe ăsta. Dar nu că se va crea linie inversă. Așa că mai încercăm. Nu, hai jos. Așa. Și după aia... Nu, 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 de ce așa? Nu vreau așa. Atât. Și după aia unim, fii atent. Hop. De ce n-a mers? Nu merge. Și fac bine, o, fii atent. Hop. Ăla era. Trebuie să păstrăm și săgețile și întotdeauna, dacă vedeți voi linia asta roșie care blincănea din auri, de la asta la toate celelalte, cam așa e direcția, de la asta pornește, așa că asta trebuie să fie prima. Gata, mă, boss, mă, cât de tare! Ok, hai să mergem să încărcăm aici, că nu vreau decât să încarce. Dă asta mine. Bă, alo, alo! O să mergem să încărcăm. Ia să vedem, mai avem fertilizator, semințe, mai avem. Hai, 74% e ok. Bun, hai să închidem editul. Ala a fost. Așa. Mergem, încărcăm cu soia și dăm automat și urmărim cursul. Că dacă am făcut chestia asta, Juju cel. De obicei, unde vedeți prețul mare la un punct de vânzare, de obicei punctul ăla de vânzare are prețul la mare cam tot timpul. Adică acolo vei vinde soia mai mereu, pentru că acolo va fi prețul cel mai bun. Sunt hărți unde sunt mai multe puncte de vânzare cu prețuri bune, dar de obicei hărți makerii pun punctele alea doar la un singur, pun prețurile mari la un singur de ăsta punct de vânzare. Bun, hai să deschidem aici. Restul de soia eu l-am băgat aici. 37 de tone? Înseamnă că ăsta era adunat? Oh, man. Era adunat cu celălalt silos. De celălalt silos s-a pus. Deci, nu o să... Nu o să luăm chiar atât de mult. Că ne trebuia pentru asta... 28, 644, n-ajung la 644. Nu ajung, n-aia da de nada. Bun, dar stai așa că știi ce n-am pus? Bă, ce n-am pus eu, doamne, of. Na, că eram greșit, dar știi ce? O facem frumos. O să mă decuplez și mă duc și o fac pe asta. Nu știu exact cum să treaba, cum... Cred că trebuia să o fac atunci, Uite, vezi, am omis. M-am încântat că a mers foarte mult să fac conexiunile și să fac ruta încât am uitat să pun destinația. Trebuie neapărat să punem o destinație, să dăm un nume și ea să ne apară în listă și așa putem să folosim funcția asta de descărcare. Ca așa nu știe vehiculul unde să se ducă. Dar am norocul ăsta, că merge 140 de km pe oră, mă duc repede, pot să rezolv problemă. Front flip! Front flip, bitches!
Mercedes Sprinter, baby. Mercedes, de fapt, Sprinten. Nu Sprinter, Sprinten. Așa tot, ia să vedem aici. E, acum, o să-i dau din nou pe Edit. Și ăsta vreau să fie punctul de unload. Nu știu. Mialii mi-a spus că punctele de unload ți le iau automat. O să testăm și vedem acum. Hai să vedem dacă pot să pun eu ăsta. Target name. Mary's. Hai să punem Mary's Farm. Deși trebuia să fie Mary's Selling Point. Ok. Și aici băgăm Mary's Farm, care e colea. Unde duce linie? Ha. Nu știu de ce. Păi, pointul ăla e pe drum. Deci avem aici Mary's Farm. Nu știu de ce cu galben arată. Asta e ciudățică treaba ta, și că e ciudățică. Și dacă selectez altceva. Mary's Farm. Ciudat, hai să facem un testuleț așa un picuț. Nu înțeleg de ce mă apare cu galbenul ăla acolo. Ăla duce spre casă și n-ar trebui. Bun, mă duc către Mary's Farm. Poftim. Și urmează. Sper. Da, urmează. Bun, detectează că n-am nimic de descărcat, continuă drumul. So far so good, până acum toate cele bune. Hai că a făcut bine aici. Dar tot nu înțeleg de ce mă apare ăsta cu galben în altă parte. Probabil mi-arată destinația în momentul de față. Deși destinația ar fi trebuit să fie la Mary's Farm, dar probabil face tot ciclul. Și arată aici. Să nu fie conectat cum trebuie, n-are cum. Daniel, Daniel! Oh, goddamn, ce-a dat-o! Holy shit, man! Ok, l-o fi deturnat de pe alinierea sa. Alright, cred că trebuie să mă uit un picuț la el. Să vă pregătiți aici, că o să sară de, o să-l ia dragi și nu pot să facă stânga după aia. Ia uite aici, frână! Sprinterul ăsta nu prea are frâne bune. Ok, fiți atenți. Aici o să dăm stop. Unde e mouse-ul că l-am pierdut? Mamă, deci cu modul ăsta e... Bă, dar nu înțeleg de ce m-apare chestia asta aici. Chiar nu pot să înțeleg. Cred că trebuie să fac eu ceva, să închid cumva. Habar n-am. Dar cred că trebuie să-mi fac ceva, mă gândesc, nu? Așa, bun. Și dăm așa, fiți atenți. Play. Multi-legger unload. Dar nu știu ce am eu treaba asta aici. Multilegger unload. Băi, eu vreau un Mary's Farm, tati. Da. Drive to unload point. Da. Mary's Farm să fie. Deci ai destinația Mary's Farm și unload point-ul e Mary's Farm. Păi atunci hai să fie leggerul ăsta. Nu merge, fii atent. Ba da. Deci ce înțeleg eu din asta e că... Nu, trebuie să o gândim. Aveți răbdare, trebuie să o gândim. Eu înțeleg că destinația este baza, multi-legger unload, ce vedeți că scrie aici, este ferma mea. Și Mary's Farm este punctul de unload. Normal așa ar trebui. S-a dus dracul ăsta, fii atent, s-a dus dracul, s-a dus... Ia, și-l mai ia acum. Nu-l mai aveți. Ok, aici trebuie să pun o limită de viteză. Nu mai merge cu 140 km pe oră. Deci trebuie să-i dăm nu știu cât să-i dai, o să fie treaba bună. Habar n-am. Îi dăm un 60, cred că ar trebui să fie în regulă. Că s-a prinde viteză de sus și vine pe aici și sare, dar n-ai văzut. Nu știu cum să încetinesc pe anumite porțiuni și pe alte porțiuni să las cu viteza asta, nu n-am idee.
Broski, ce a fost aici, ce s-a întâmplat, dacă mă vedea Lin ce am făcut aici, am dat pe record ca... Am apăsat pe record și ce nu trebuia să fac. Oh my god. That's no bueno, man. Ok, stai așa, hai să ștergem punctele astea. Vai, ce am făcut aici. Dar cum era, mă, record, mă? Cred că am apăsat un shortcut key sau ceva de genul. Așa, cum le facem pe astea? Fii atent, ne-am pus acolo. Pac. Nu vreau pe aia. Dă-mi-o... Nici nu văd pe care sunt selectat. Nu. Dă-mi-o pasta. Așa, tati. Pasta. Și mergem așa, fii atent. Și le ștergem una câte una, înțelegi? Stai așa. Și nașpa că trebuie să mă... Aoleu, ce am făcut? Nici asta nu trebuia șters, filosofie. Hai să o luăm așa. Ala a fost. Ai văzut-o? Hai că am mers, hai că am mers. Ștergem astea și le unim într-o secundică. Stai așa. Bun, le șterg și pastea. Pe aia nu. Șterg pasta. Din păcate nu pot să, le selectez cu mouse, nu pot să le fac absolut nimic asta. Bun, tot în spate. Nu. Hai cu punctul celălalt. Ăsta îl vreau. Hop and hop. Bun, ce mai, mai avem unul aici, fii atent. Cum fac eu să-l selectez doar pe ăsta, gata. Pe ăsta și acum îl vreau pe celălalt doar. Uite pe ăsta de aici. Mamă, mai am două, ești nebun. Atât. Pe ăsta. Nu o să vă placă modul ăsta numai pentru că l-am făcut eu complicat, știi? Dar vă jur că nu e complicat. Bă, da, trebuia să-l șterg, mă, și pe ăsta, firar. Ia, mă, bosuleanu, mă, conectează-te odată la el! Nu vrea, mă, boss, cu ăsta nu vrea. Gata, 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 gata. Oh! Ok, și încă mai am unul? Da. Da, e bun ăsta. Șterge-l pe ăsta, șterge-l pe ăsta. Bun, hai că în sfârșit le-am făcut. Acum avem aici o problemuță, dacă vrei să-i spui așa. Asta duce încolo, nu, hai să o luăm așa. Prima dată avem roșu. Dar nu înțeleg de ce duce galbenul ăla acolo. Mă omoară pe mine treaba asta. Să-l ștergem pe ăsta. Pac, uite așa. Bun, e bun, e bun, e bun, e bun. Chiar dacă nu pare bun, e bun, e bun. Trebuie doar să refac ruta asta. Hai să ștergem și astea. Gata, tot, uite așa. Și pe aici, mă, mai sunt bucățele mici, vezi? Uite așa, gata. Așa, nu înțeleg ăsta galbenul, de ce trage el aici, ce vede el aici, ce nu văd eu. Da, n-am nicio idee. Cred că ăsta este un punct, pur și simplu, de final sau ceva, habar n-am, mă gândesc. Bun, hai să mergem așa, fii atent. Păi, o să facem așa, îi dăm de aici direct recu. Uite așa. A, păi da, l-a luat pe ăla, mă. Ok, n-are nică, las că ștergem după aia. Fii atent. Tragem o linie până colea. Pac. Mă întorc. Și facem același lucru și aici. Vai, dar aici dacă vede Alin episodul ăsta, m-am ars. Îi dăm recu. Și mergem până aici, fii atent. Ala a fost, ai văzut? Bun, oh, o grămadă.
Acum, hai să selectăm. Avem pe ăsta ultimul. Bun, și selectăm vecinul. Ah, aveam să selecta vecinul, mă. Au, de cu vecinul ăsta de aici. Dar nu înțeleg de ce s-o în spate. Hei! S-a mutat! S-a mutat! De ce te-ai mutat? Uite așa, uite așa trebuie, înțelegi? Așa. Nu merge, boss, nu merge. Pe ăsta, ia să-l ștergem noi pe ăsta de aici. Uite, pe ăsta. Hop. Ok, și acum sunt cu vecinul. Roșu e, nu, roșu e aici. Și nu vrea. Ok. Mai băgăm record. Asta este. Merg mai în față. Stop. Ia să vedem acum. L-avem pe ăsta. No, trebuie neapărat să mă dau un pic pe lateral, că nu văd absolut, absolut nimic. Ok. Și acum mutăm. Toate, foarte ciudat. Toggle connection between. Select neighboring. Asta era! Conexion! Bun! Bun, am mers aici. Bun, asta e de bine, asta e de foarte bine. Mă întorc! Stai așa că trebuie să mai fac niște conexiuni de-astea. Interesante. Ok. Select neighbor. Asta. Conexion. Bun, hai că i-am dat de cap. Era acolo un neighbor de-asta pe care trebuia să-l conectez, firar mama lui să-i fie. Bun, iară pe ăsta, iară neighbor. Hop. Și dăm aici conexion. Perfect, perfect. Păi și ăsta s-a conectat singure? Bro, ăsta s-a conectat singure, aia? Așa pare. Zici că nici nu a avut nevoie de mine. Da, îmi pare să se fi conectat singure. Ui, ce tare. Ok, bine, bine, bine. Nu mă plâng. Aici cred că trebuie să mai lucrăm un pic să scoatem chestiunea aia micuță, dar deocamdată vreau să văd dacă merge ruta. Mary's Farm. Ok, hai, du-te. Vreau să văd dacă îl descarcă. Dacă l-ar descărca, uf, doamne, doamne. E bună și chestia asta. E bună. Te mai încurci, te mai astea, dar îi dai de cap. Vezi cum trebuie făcut cel mai bine și făcând înveți. Ia să vedem aici. Normal trebuie să se oprească să descarce. Dacă nu face chestia asta, înseamnă că trebuie să punem un punct de unload. Și, na, trebuie să o refacem. Deci nu a descărcat. Aline, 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 deci nu descarcă! Ok, atunci, hai să-l oprim. Și să punem un punct de unload acolo. Nu știu exact cum îl punem pe ăsta, habar n-am. Știu sigur că aici avem o... Hăți... Avem o destinație. Și acum, hai să selectăm punctul de mijloc. O să mă duc aici. Selectăm pe ăla din față. În față, mă, boss. De ce nu vrea el? Așa, tati. În față. Și mă gândesc eu că aici am putea să punem un unload point. Unload combine. Change mode. Dar nu e combine. Pur și simplu unload point. Unload combine continue. Și ăsta e cu loop-ul. Să punem un unload combine. Change mode, pick up delivery. Ah, să schimbăm. What? Pick up and deliver. Bro, putem să ducem să luăm noi lucruri. Ba da, merge, fii atent, deliver. Deci trebuia doar să schimbăm modul în care suntem și cred că acum va merge. O să mai încerc o dată să vedem. Da, așa. O să-l pun întâi pe rută. Uite, o să-l pun de aici. Du-te. E posibil ca ăsta să fi fost secretul. Eram în modul greșit. Era ceva pe combine, pe combină și eu n-avem așa ceva. Ia să vedem acum. Nu! Înseamnă că nu, asta este destinația. Ci trebuie să băgăm Mary's Farm destinația. Dar eu nu am intersecție aici. Și probabil ar trebui să fac
Corect. Aici, de exemplu, ar trebui să facem o intersecție. Să ne permită să o luăm și la stânga, în caz că vrem. Ok, hai că încep să înțeleg modul și mai bine acum. Dacă tot am greșit la el. Bun, am pus aici. Deci avem așa, destinația de descărcare, Mary's Farm. Și avem aici Unload, ca și mod. Acum trebuie să mi-l descarce. Dacă nici așa, trebuie să încercăm totuși alt mod. În afară de asta. V-am zăpăcit, da? Cu modul ăsta v-am zăpăcit, dar s-a adus dracu tot. Îl aveți și pe ăsta în descriere dacă vreți să-l încercați. Se numește Auto Drive. Păi ce-a făcut bobiții? What do we do now? stopping deliver change mode. Bă, băiatule, bă. Of! Mary's Farm, wait. Ia să vedem așa o descărcă. Nu o descărcă. Bă, dar nu știu modul, mă, mânceaca sufletul. Nu știu. Unload. Nu e, mă, combine. E doar drive. Ia mă, hai să băgăm doar drive, să vedem ce se întâmplă dacă îl punem doar să conducă, să vedem dacă detectează automat că acolo trebuie să descarce. Bă, nu cred, dar încerc și asta, să vedem. Unul din moduri trebuie cumva să meargă, deci n-are cum. Trece trenul. Vine trenul, iau-te-l. Să-și aude, iau-te-l. Ia mă, descarcă acum. Nu, asta e destinația, aici va opri. Du-te mă. Of, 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 of. Ce mai avem aici? Pick up and deliver. Da mă, păi am luat. Ăsta e pick up sau ce Dumnezeului e ăsta? Cred că e pick up și deliver. Mary's Farm. Multilagger, Mary's Farm. Și avem aici soybeans. Bă, poate trebuia să selectez și ce car ca să pot să vând. Mă gândesc. Mai încerc o dată, asta este ultima dată, să vedem dacă funcționează, dacă nu trebuie să fac niște research sau să-l întrebăm pe Alin pentru că el are un al șaselea Sims pentru tipul ăsta de moduri complicate pentru mine. Ia. Yeah. Deci, acum, dacă mi-a apărut cu verde că trebuie să descarci la Mary's Farm și am soia, nu mai am greu selectat, eu mă gândeam că mi-l ia automat. Dar și că și acum merge prea încet pentru a descărca. Și o să se oprească la Mary's Farm, corect? Ba nu. Ba da, multilagger. Acum se duce foarte frumos să încarce. El detectând că nu este încărcat. Ok, deci un fiasco total toată treaba asta. Trebuie să vedem cum facem. Pentru că vreau după aia să creăm puncte de-astea de vânzare la fiecare centru de-asta care dă mai mult. Oh, bun, o dăm pe Manuelus. Și cred că ar trebui să fac o chestie să parcheze aici. Știi și pur și simplu, ia să facem noi o chestie aici. Mai bine dăm pe unload și dăm dar nu cred că pot să-l setez pe park vehicle. No parking destination assigned. Please assign the ce? Stai. Assign the selected target with right mouse button. Choose parking destination multilagger unload. Nu. Stai un pic. No! Got them. Hai să selectăm Mary's Farm. Parking. Choose un parking destination și Mary's Farm. Ok, bun. Și acum selectăm multilagger-ul. Și acum o să se ducă singur la casă. O să mă anunțe acolo când o să dea de coliziune. Todo. Bien. Bun, hai că m-am zăpăcit cu ăsta. Trebuie să vedem cum Dumnezeul lui scapă de toată treaba asta și cum puteți să faci cât mai frumos. Și să meargă. Trebuie neapărat să văd cum Dumnezeu se descarcă, că văd că automat nu vrea să o ia sub nicio formă. Am dat viteza la 58 de km pe oră, deci nu ar trebui să mai avem problemă. Ăla a fost. Bun. Oh, o durere. Opa. No! Hai că l-am evitat la timp. Deci să-l pun din nou pe ruta corectă. Dacă ați observat, John Deere-ul l-am pus transversal, nu neapărat să mai urce. Așa că funcționește. 450.000 de euro în momentul de față. Cu banii și nu putem să ne mai luăm mai nimic. Ce să mai... 31. Cât e 31? 687. Too much, man. Too much. Costă mult prea mult pentru forțele mele. Avem niște oat aici.
4 e în creștere, nu știu ce e pe 4. 5 e 486.000. Și o mai am de vândut un pic. E posibil să ne permitem 5, fii atent. Și mai avem 4-le pe care ni-l permitem acum, doar că nu știu exact ce am pus pe el. Ca și soia mai am o remorcă. 20... Nu știu dacă mai ajung banii. 30... iau 20 de K. Wow! Ok, o să fiu... O să am mai puțin cu foarte puțin. Cam așa o să am. Mai puțin cu foarte puțin, dar vedem în următorul episod ce vom face. Și stai, stai, până nu închidem, că nu v-am arătat unde vreau eu să pun acei baloți. Bă, dar asta o ia la goană, mă? Stai aici. Așa, unde vreau eu să pun toți paleții, pardon, nu baloții. Mi se pare că merge și bala, nu știu, sigur. La miscellaneous, parcă. Ia stai să vedem. Deci aveam un rack, un stelaj, poate la sheds, că e unul automat. N-aș vrea să-l cumpăr acum pentru că mă lasă fără bani și strâng bani ca să recoltăm alt teren. Mă înțelegi? Deci facem niște și menozerici. Poate la silos? Nu. What? Se că nu l-am luat. Miscelenii sunt încă o dată. Stai așa că trebuie să mă mai uit încă o dată pe aici. Păi m-am lăudat atâta și eu nici măcar nu l-am instalat. Da. Deci nu avem decât să-l vedem data viitoare. Este vorba despre un stelaj de ăsta foarte mare unde poți să spui paleții de orice natură, dar nu îi pui tu manual sau cu motosivuitor. Pur și simplu există o arie cu auto load, dacă vrei să-i spui așa. Și doar duci paleții acolo și ți se aranjează automat pe raft. Și după aia, dacă ai nevoie de un palet de semințe, de exemplu, barabing, barabung, te duci și selectezi acolo, dăm un palet, doi paleți de semințe, cât dorești tu și o să-ți dea paletul ăla, după care restul rămân tot acolo frumos aranjați. Și pe ăla vreau să-l cumpăr. Costă un picuț, de asta nu vreau să investesc acum. Și îl vedem data viitoare. Acum asta e așa că vreau să-l pun pe ăsta să meargă. Le destination es le Maris Farm. Așa, bă, tata, bă, frumos. Bă, măcar să nu ducă până acolo, atât, știi? Măcar să nu ducă până acolo. Și acum am înțeles că trebuie să dau click dreapta pe parking. Choosing parking destination Maris Farm. Și dacă îi dau on, o să meargă la Maris Farm și o să parcheze acolo. După care o să mă teleportez eu, probabil în Mercedes, vând, îi dau din nou ruta cu alea. Dar vreau să fie automată chestia asta și o să o facem. Aveți în descriere linkul la modul ăsta autodrive dacă vreți să vă spargeți și voi capul cu el. În fiecare zi de la ora 19, 7 seara, aveți câte un episod de farming. Și astăzi am mai postat unul în care v-am prezentat cum arată DLC-ul Burg ceva, ok? Ultimul DLC din Farming Simulator, să vedeți ce are și dacă se merită, dacă vreți să luați sau nu. Până mâine, v-am salutat!